Mama. Ce se întâmplă, mă? Ce ai făcut? Bă, dacă zice altce bile, zice altce bile. Da, o să văd. Hai că ți-o cumpări tu. Nu, da, lasă. Dar numai pe Erica o prind în cameră, păi dar nu. Aia mare și cărime. Să văd. Zice altce. Ia vezi că nu știu. Ce faci? Am prins să mări. Să văd. Zăiesc cum postezi ambele videouri pe YouTube. Poate, dar nu mai mă filma. Deja te-am filmat de vreo 3 ori. Poate chiar mai mult. Ai știut-o? Ștergeți-o și de la coșul de aia. Intrați ambele și ștergeți-le. Fă videoclipul. Nu, ștergeți. Intrați. Zice altce bine, zice altce. Ce bine că cânti. Ștergeți-o. Ce bine vă prind pe voi doi. Stai, hai. Șterge, șterge. Dansează un pic. Că și așa mă postez. Dansează! Șterge. Zice altce bine, danse. Gata, eu șterge.